Localnicii din Runcu se plâng că apa care le curge la robinete nu poate fi consumată decât în scop menajer. A fost, vă spun cinstit, exact cafeaua e curată. Ieri a fost murdar. A venit așa tulburie, cred că mai și lucră pe la conducte, pe acolo, pe undeva. Folosim fântână, are un vecin fântână și pentru uzul în gospodărie folosim de acolo. Oamenii știu că de fiecare dată când plouă, la robinet curge apă murdară, dar tot nu se pot obișnui cu ideea. Cei mai mulți folosesc apa din fântânile proprii sau cumpără apă de la magazine. Avem fântână în spate. Avem fântână în spate și luăm pentru mâncare. Niciodată nu putem să luăm pentru mâncare apă de la robinet. Avem fântână în spate. Cei care n-au mai vin de la vecin la vecini. Nu beau apă de la pompă și mai bine iau din fântână. Primarul spune că încă se lucrează la rețeaua de alimentare cu apă și în plus este necesară o stație de filtrare. Investiția noastră ca alimentare cu apă, asta care a făcut-o pentru Runcu și Retis, nu e finalizată. El este acordat din conducta de apă a orașului Târgu Jiu. Dacă Târgu Jiu de apă, n-are apă. Dacă Târgu Jiu zice apă tulbure în dealul Târgului, are apă tulbure. Până la finalizarea lucrărilor la un sistem propriu de alimentare cu apă, întreg satul Runcu este racordat la conducta din Târgu Jiu.